urmărește un singur scop. Visul nostru. Ritmul nostru. Pas cu pas, mai aproape de victorie. Se spune că istoria își amintește de câștigători. Cine sunt cei care vor scrie viitorul? Tronul își cheamă regele său. Cine este cel care nu renunță niciodată? Cine este cel care crede? Cel care știe că visele unor oameni din peste 100 de țări nu au fost fără rost. Alătură-te lor între 24 august și 3 septembrie, când Iașul devine capitală mondială de e-sports.